Lupta pentru egalitatea femeilor pare un subiect actual ce fierbe, însă această luptă nu se poartă de ieri, ci de 10 ori sute de ani. Mici sau mari realizări personale au construit treaptă cu treaptă scara pe care alte femei au pășit, urmându-și visuri și construind o altă treaptă pentru cele ce au urmat. Voi enumera 5 femei românce care au construit trepte pentru alte românce sau femei din lumea întreagă. Nu este un top, pentru că importanța acestor realizări nu poate fi clasată într-un top. Trebuie să înțelegem că, în contextul vremurilor, orice barieră dărâmată de o femeie crea o potecă ceva mai lină pentru următoarele. O să începem cu prima femeie din lume cu licență și doctorat în drept în epoca modernă. Pe numele ei Sarmiza Bilcescu Alimănișteanu, aceasta s-a înscris la Universitatea din Paris în anul 1884. Însoțită de mama sa, o feministă declarată, Sarmiza a întâmpinat dificultăți și atitudini ostile în momentul în care a ajuns la Universitatea din Paris. Chiar profesorul de drept civil, Colmet de Santerre, spunea că am ezitat să-i acordăm domnișoarei Bilcescu autorizația pe care o cerea, temându-ne că vom fi nevoiți să facem poliție în amfiteatre. Deși acceptată, în prima zi de studiu a întâmpinat dificultăți la intrarea în universitate, portarul refuzând să o lase în interiorul facultății. Aceasta povestea că în discuția contradictorie cu el, i-a invocat chiar cuvintele ce erau scrise deasupra ușii universității: liberté, egalité, fraternité. În cele din urmă, aceasta a reușit să-și ducă studiile la bun sfârșit. După un an de studiu, profesorul Colmet de Santerre rostea cuvinte de laudă la adresa Sarmizei despre neobosirea dincolo de orice laudă și comportamentul exemplar. Dar lăuda și studenții băieți ai universității pentru că au primit-o ca pe o soră. După 3 ani de la înscrierea la universitate, în 1887, Sarmiza obținea licența de practică, iar în 1890 obținea diploma de doctorat în drept cu teza despre condiția juridică a mamei. Un an mai târziu, 1891, aceasta era acceptată în baroul județului Ilfov, care atunci cuprindea și capitala București. Cu toate astea, Sarmiza nu a practicat niciodată, însă a rămas foarte activă în cercurile feministe, fiind una dintre membrele fondatoare a Societății Domnișoarelor Române. Rămânem tot la o premieră, continuând cu prima femeie inginer chimist din lume. Numele ei este Elisa Leonida Zanfirescu. Născută la Galați, aceasta a făcut școala primară în orașul natal, urmând ca liceul să-l facă în București, la Școala Centrală de Fete din București. La terminarea liceului, aceasta s-a înscris la Școala de Poduri și Șosele din București, mai exact Politehnica de azi. A fost refuzată din cauza prejudecăților vremii, așa că a ales să plece în Germania, mai exact la Berlin, pentru a se înscrie la Academia Regală Tehnică din Berlin. Însă, nici acolo nu a fost primită cu brațele deschise. Decanul facultății, pe nume Hoffmann, a invocat principiul societății germane din vremurile respective, în legătură cu chemarea esențială a femeii, format din cei 3 K: Kinder, Küche, Kirchen, însemnând copiii, biserica, bucătăria. Deși acceptată, aceasta întâmpina atitudini ostile și uneori era ocolită sau ignorată în timpul cursurilor. A reușit să depășească aceste piedici. La finalul anilor de studiu, același decan ce invoca principiul celor 3 K îi înmâna diploma de inginer, spunând că a fost cea mai silitoare dintre silitori. Astfel, Elisa Leonida devenea primul inginer chimist femeie din lume. În anul absolvirii, 1912, ziarul Minerva îi dedica un articol cu titlul Elisa Leonida, prima femeie inginer din țara noastră și din Germania. O compatriotă a noastră, domnișoara Elisa Leonida, în loc să studieze literele sau medicina, sau mai rău, dreptul, a studiat ingineria. În inginerie, viitorul femeilor e mare. Domnișoara Elisa Leonida a trecut cu deosebit succes examenul final, obținând diploma de inginer. Însă activitatea ei nu s-a încheiat aici. Deși i s-a oferit un post de inginer la BASF din Germania, cea mai mare companie chimică din ziua de astăzi, Elisa a preferat să se întoarcă în România. Aici a întâmpinat probleme în a-și găsi de lucru, însă a obținut un post de inginer la laboratorul Institutului Geologic din București.
De-a lungul carierei, aceasta au contribuit la afirmarea științei românești, dar și la progresul economiei naționale. După război, Zamfirescu s-a întors la Institutul Geologic, a condus mai multe laboratoare de geologie și a participat la diverse studii de teren, printre care unele care au identificat noi resurse de cărbune, șisturi, gaze naturale, crom, bauxită și cupru. Elisa Leonida Zamfirescu a predat de asemenea fizică și chimie. La Institutul de Geologie a condus 12 laboratoare de-a lungul carierei sale, efectuând 85.000 de analize, ale căror rezultate au fost publicate în seria Studii economice și contribuind la identificarea de noi resurse de cărbune, șisturi bituminoase, petrol, gaze naturale, roci de construcție, crom, bauxită sau cupru în România, despre care a scris și câteva cărți de specialitate. La vârsta de 52 de ani, an în care trebuia să iasă la pensie, aceasta a optat pentru a-și continua cariera, renunțând la pensie definitiv și trăind numai din salariu. A profesat până la vârsta de 75 de ani. În timpul vieții, aceasta a fost pe frontul primului război mondial, conducând spitale de campanie ale Crucii Roșii. Foarte interesant este că și frații dumneei au avut cariere extraordinare. Sculptorul Gheorghe Leonida este cunoscut pentru crearea capului statuii lui Iisus Hristos din Rio de Janeiro. Fratele mai mare, Dimitrie Leonida, este unul din cei mai importanți oameni de știință români. Acesta a înființat Muzeul Tehnic Dimitrie Leonida din București. Sora mai mică, Adelina Leonida Paul, a fost primul medic oftalmolog din România care a utilizat curentul electric în tratamentul cataractei. Aceasta a operat-o și pe Regina Maria, iar sora mai mare a Elisei Leonida Zamfirescu, adică Natalia Leonida, a contribuit la transcrierea primelor partituri în Braille a numeroase partituri muzicale și opere din literatura română și universală. Sofia Ionescu Ogrezeanu a fost prima femeie neurochirurg ce a efectuat o operație pe creier. Se întâmpla în anul 1944. Sofia Ionescu Ogrezeanu, în vârstă de 24 de ani, era intern la spitalul numărul 9 din București. În toată lumea domnea războiul, iar luna aprilie aducea bombe asupra Bucureștiului, aliații începând bombardamentele asupra orașelor importante în data de 4 aprilie 1944. Acest lucru avea să aducă o premieră în lumea medicală. Forțată fiind de lipsa de personal, Sofia Ionescu Ogrezeanu opera un băiat rănit în urma bombardamentelor asupra Bucureștiului. Continuăm cu Aurora Gruescu, o doamnă ce a simțit pe propria piele respingerea bărbaților într-un domeniu considerat a fi bărbătesc. Dumneaei declara despre colegul de bancă: 2 ani nu mi-a vorbit colegul meu de bancă, zicea că n-are ce să discute cu o fată despre probleme care sunt ale bărbaților. Sigur vă întrebați care era domeniul în care problemele erau doar ale bărbaților. Este vorba despre silvicultură. Aurora Gruescu a fost prima femeie inginer silvic din lume. Inițial aceasta s-a înscris la facultatea de medicină, însă neplăcându-i, a dat examenul pentru admiterea la facultatea de silvicultură. Nu a fost primită bine, nu doar colegii aveau un comportament respingător. Aceasta povestea că însuși decanul facultății, Vintilă Stinghe, încuraja băieții să o marginalizeze. Începându-și totuși cariera de inginer silvic în anul 1938, aceasta a căpătat respect în timp, însă era plătită cu un salariu mai mic decât o pensie. A făcut parte din primul program de împădurire a teritoriului României, reușind plantarea a 100.000 de hectare de pădure. A participat și la lupta împotriva dăunătorilor care afectau suprafețele forestiere. Aceasta și-a început cariera în perioada interbelică, însă după cel de-al doilea război mondial, când comuniștii au preluat puterea în țară, Aurora Gruescu a cunoscut din nou respingerea autorităților. Partidul Comunist a considerat-o dușman al poporului și a fost expropriată, adică i s-au confiscat pământurile deținute. Mai târziu, aceiași comuniști aveau să o decoreze și să o laude, încercând să o atragă în Partidul Comunist. Aceasta a refuzat. Cariera doamnei Gruescu s-a desfășurat din 1938 până în anul 1973. În anul 1997 a fost nominalizată de către American Biographical Institute pentru titlul de personalitate a anului. În anul 2000, aceasta a primit o scrisoare prin care era anunțată că este recunoscută ca fiind prima femeie inginer silvic din istorie.
Totodată și prima româncă ce își scria numele în Cartea Recordurilor. S-a stins din viață în anul 2005. Deși am discutat despre doamne din domenii precum tehnica, medicina sau silvicultura, o să încheiem acest episod cu o artistă, dar și cu un eveniment aflat în Cartea Academiei Recordurilor. Este vorba de pianista Cela de la Vrancea. Aceasta deține recordul pentru cel mai în vârstă pianist profesionist. Conform Academiei Recordurilor Mondiale, aceasta a susținut un concert la 103 ani, la care a primit 6 bisuri. A murit în anul 1991 la vârsta de 104 ani. Fiica avocatului și scriitorului Barbu Ștefănescu de la Vrancea declara despre copilăria ei că a crescut într-o atmosferă învăluită de muzică, discuții despre artă și literatură. A avut norocul, prin prieteniile legate de tatăl său, să-i cunoască pe George Enescu, Nicolae Grigorescu sau Constantin Brâncuș. Cu George Enescu a concertat. Bucuria mea de a cânta cu el la sonatele lui Beethoven, Mozart și alții a fost întotdeauna la zenit din punct de vedere al interpretării. Ne înțelegeam de la prima repetiție. Mi-aduc aminte că îl rugasem în preajma unui concert de 3 sonate ale lui Beethoven să nu exagerăm viteza finalului din sonata în do minor. Enescu m-a liniștit. Dar la Ateneu, în final, Enescu a pornit o îngoană nebună și primejdioasă pentru partitura de la pian. Am cântat-o pe nerăsuflate, sărind de pe claviatură ca un cal de curse. Enescu, ascunzându-și nasul cu mâna, râdea. Am vrut să văd dacă sunteți capabilă de această nebunie. De atunci am devenit prieteni. De-a lungul vieții, aceasta a predat lecții de muzică la Conservatorul din București. Doar până ce regimul comunist a ajuns în fruntea țării. Apoi, așa cum au făcut cu oamenii de seamă ai culturii române, comuniștii au încercat degradarea imaginii și a stării materiale a artistei. Aceștia au confiscat o parte din avere și au mutat-o de la conservator la un liceu. În anul 1987, deși comuniștii încă dețineau puterea în stat, Celei de la Vrancea a fost organizat un eveniment pentru sărbătorirea centenarului. Deși nu a fost promovat foarte bine, sala în care evenimentul a fost organizat a fost arhiplină. Acest eveniment o face pe Cela de la Vrancea singurul artist ce și-a sărbătorit centenarul prestând pe scenă. În anul 1991 susține ultimul său concert, la vârsta de 103 ani, despre care Agenția Recordurilor Mondiale spune că a avut 6 bisuri. Vă mulțumesc mult pentru atenție și nu uitați, România este o poveste fără de sfârșit.